și să vezi pulică. A scos ăla asta abia din mașină și a început să iardă pe toți, vai de pula ta. Bă, dar a fost tare faza aia cu ăla, cu Merțanu, știi? Când a coborât el se credea mare cămătar. Ia stai mă așa, stai mă. Cine e ăsta? Ia stai mă, frate. Stai mă. Am o țigară. N-am vere, ultima țigară, să am. Ia scoate țigarele de bun. N-am vere. Dar n-avem mă, dă-mă măcar să trimiți și un mesaj, ai? Care ai mă? Ia stai mă, stai mă că îmi dă și mie, stai mă așa un pic. Ce căutați aici? Suntem la niște Frate, ce feri. telefon? De ăsta am avut și eu când eram ciutat. Ah, da mă, ia bă. Bă, stai. Stai mă. Ce vrei? Ia scoate-mă cu telefon. Hai vere, n-am vere. Bă, stai mă, gata. Nu te pula mea de aici. Bă, stați mă, bă, dă-mă asusul poliția, dă! Nu mai, Gata, frate, hai! bă, dă-i mă, băga mea! Dă-i mă! Poliția, mă, poliția! Aoleu, mă, dar! Bă, mă doare inima! Am putut morți, mă, din brelogul de la cheie. Bă, mă doare! Ai văzut, mă, ce picior te-am putut când m-a luat ăla în brațe?